cânt, să vorbesc și să ascult despre acest Dumnezeu care s-a pogorât din slavă și a venit pe pământul acesta umblând în sandale, în praful de pe pământul nostru. Mă simt copleșit când mă gândesc că Dumnezeul căruia ne închinăm s-a lăsat umilit pe cruce. S-a lăsat zdrobit pe Golgota pentru mine, pentru tine. Mă simt depășit de bucurie că Regele Universului care a venit să locuiască printre noi, a murit pentru noi, se întoarce. Și atunci când știm că Iisus se întoarce, avem un dor. Un dor că El vine curând. De aceea, liceul nostru poartă un nume, zic eu, foarte sugestiv pentru acest lucru. Maranata. Maranata era salutul primilor creștini. Când ei spuneau Maranata, ei spuneau Domnul nostru vine. Liceul Teologic Adventist Maranata, un liceu creștin, își propune să ofere această perspectivă. Deși suntem cu toții oameni acolo, și profesori, și elevi, deși niciunul dintre noi nu este perfect, ne adunăm în jurul acestui mare ideal și acestei mari așteptări. Că Iisus vine curând. Ei sunt doar niște copii. Dar câteodată pot să fie atât de profunzi, atât de serioși. În toată zglobia și bucuria lor, câteodată pot să plângă atât de sfârșitor. Dar am văzut și printre ei tineri care îl așteaptă pe Iisus. Am văzut printre voi oameni care îl așteaptă pe Iisus. De aceea, ultima piesă pe care o vom cânta vorbește mai mult despre dorul acesta. Că într-o zi, venirea lui Iisus Hristos ne va uni din nou cu Cerul. Ne va uni nu numai cu Dumnezeu, ci aș vrea să mă gândesc la un alt aspect. Venirea lui Iisus îi va aduce înapoi pe toți cei dragi ai noștri. Poate ați pierdut pe cineva drag. Poate cineva s-a stins înainte de vreme. Sau poate că cel care s-a dus la odihnă, la o vârstă înaintată, totuși nu mai este dor de el. Vom cânta pentru ca să ne spunem credința și dorul că atunci când vine Iisus va fi o zi a marilor întâlniri. O, ce zi minunată va fi! O zi în care vom vedea pe toți ei noștri care au plecat dintre noi. O zi în care ne vom întâlni cu Domnul nostru Iisus Hristos. Copiii vor fi redați în brațele mamei lor. Soții pe care moartea a despărțit crunt vor fi uniți din nou. Și cel mai de preț, noi îl vom vedea pe Mântuitorul. Maranata.